Salut! Bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Haideți să vedem ce avem aici. CJ și Hot Zone. Hai să vă arăt ce brawler am. Max, Frank, Bibi, Bea, Nani, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamite, Bot, Tick, 8-bit și Ems. Și mai îmi lăsesc Colt, Gale, Search, Coleci, legendarele și 2 epice și 4 mitice. Nu e nicio problemă că o să am pe Colette, că îmi dă tati 50 de lei după card și mi-o iau din Brawl pe direct. Vedeți? No, la revedere, pa, pa!